Frumoasele mele fecioare, ce faceți, dragii mei? Bine ați venit, bine ne revedem. M-am întors din vacanță cu mult chef de treabă, da? Abia așteptam să mă apuc de etalări din nou. Această etalare este pentru luna septembrie și bineînțeles că e valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. La mulți ani celor născuți în septembrie, vă pupăcesc cu mare drag și să aveți parte de tot ce e mai bun în această viață. Ce vă doriți, aia să vi se împlinească, dragii mei. La mulți ani! Începem. Să așezăm cărțile. După cum vedeți, am schimbat un pic decorul, am pus camera mai departe ca să puteți să vedeți și voi cărțile cât de cât. Nu am reușit să fac mare lucru, însă mai mult de atât nu pot să fac. Cei care vor să-mi vadă fața să se uite la mine, cei care vor să vadă cărțile să uite pe masă. Eu o să vă arăt cărțile oricum, așa că începem. Energia ta. Wow, 8 de cupe. Wow, fecioara în luna septembrie e pe picior de plecare. Acum nu știu dacă e vorba de părăsirea unei situații, locații, nu știu, poate ieșirea din zona de confort, poate fi faptul că te simți plictisit și ai nevoie de altceva, ceva, nu știu, mai nou în viața ta, altceva, ai nevoie de altceva. Te văd pe picior de a vrea niște satisfacție în viața ta. Foarte interesant. Energia e interesantă. Wow, situația este una tristă, aș spune. 5 de cupe. 5-ul de cupe este energia celui care suferă sau energia celui care plânge după ceva ce a pierdut. Este energia celui care, de ce nu, pe alocuri este poate fi vorba despre o depresie, pe alocuri pentru alții dintre voi poate fi vorba despre îmi plâng de milă, da, mă simt umilit, mă simt, nu știu, singur, mă simt nimănui aici, nimeni nu mă vrea cumva, da? Hai să vedem ce se întâmplă cu tine, de ce ești în această situație sau de ce vei fi. Wow, 8 de cupe. De ce, dacă nu ești încă în această energie sau în această situație, poate că în luna septembrie te vei regăsi în această tristețe. Însă, ai cavalerul de bâte aici. Însă, de ce te vei simți așa, jalnic, al nimănui, neînțeles, neiubit, părăsit, habar n-am? Pentru că nu părăsești, nu ești de acolo. Unii dintre voi probabil că sunteți într-o depresie de foarte mult timp. Și s-a instalat așa cumva ca și cum în interiorul vostru sau vă simțiți confortabil, da? Între ghilimele de rigoare, da? În această energie de plâns, de milă sau de... Da, dacă e vorba de depresie, atenție! Cei care vă regăsiți în contextul depresie, dragii mei, luați atitudine, puneți mâna și conștientizați, nu e ok ce se întâmplă cu mine, de ce tot timpul plâng, de ce tot timpul sunt plictisit, de ce nu mai îmi convine viața, nimic nu mă mai satisface, parcă totul mi se pare o rutină, în fiecare zi e la fel ca cea anterioară și așa mai departe. Aici este cercul depresiei care cavalerul de bâte vine și spune: dacă te vezi că ești aici, nu mai sta pe loc. Treci la acțiune, du-te, caută ajutor, caută să ieși de acolo, caută pe cineva care să te ajute să ieși de acolo. Dacă doar ești un plângăcios și toată ziua te plângi, nimic nu-mi convine, nu că nu-mi convine, mă afectează, totul mă afectează, domne, ia uite, domne, lumea asta, toată lumea are ceva cu mine, nu știu, eu fac bine și primez rău, habar n-am, nu știu ce exemple să mai dau, că mai devreme v-am zis la mulți ani și v-am pupăcit și acum ia uite ce urât vorbesc, da. Dacă doar ești un plângăcios, aici ți se spune: dacă te-ai acomodat în această zonă de confort în care să stai toată ziua să zici totul mă afectează, sunt foarte sensibil, toată lumea îmi vrea rău, toată lumea îmi face rău,
Vezi că este o poziție de egoism aici, da? E un soi de câștig din punct de vedere emoțional, stând și plângându-mă toată ziua, Domne, și toată lumea încearcă să mă împace. Pare că ești egoist și că te folosești de toate aceste tertipuri de victimă, da? Pentru că 5 de cupe, cartea victimei, doar ca să ceilalți să-ți facă ție, nu neapărat pe plac, ci să-ți facă ție, nu știu, mendrele. Vrei să nu ieși la cumpărături, te plângi că te dor picioarele sau te doare capul sau n-ai dormit azi noapte sau habar n-au, ești bolnav. Și vine altul și îți face treaba, îți face cumpărăturile. Atenție, dacă vă regăsiți în acest context, dragii mei, aici eu am zis că energia asta este una bună. În momentul în care tu vezi că nu e ok, adică nu e că vezi, adică e vorba că e imposibil să nu vezi, la asta mă refer, e imposibil să nu vezi că profiți emoțional într-un fel sau altul. E foarte ciudat, eu știu că e foarte ciudat, Fecioara nu face așa ceva. Fecioara nu face așa ceva. Fecioara nu e manipulatoare emoțională, dar nicio fecioară nu e ca cealaltă. Și din punct de vedere emoțional, pe harta noastră natală, când vedem 5 de cupe, vorbim despre unde este luna pe harta ta natală, ca să vedem dacă poți să fii o persoană manipulatoare emoțională. Pot exista persoane născute în zodia Fecioară care au luna, cine știe, nu știu, luna în Pești, luna în Rac, da? În Scorpion, tot ce înseamnă luna în semne de apă, atunci putem să vorbim de manipulare emoțională. Poate este cazul unora dintre voi. Dar doar din punct de vedere al soarelui în Fecioară, Fecioara nu este o energie sau persoanele născute cu soarele în Fecioară nu sunt, hai să spunem așa, o manipulatoare emoțională. Aici vorbim despre faptul că este imposibil să nu vezi în ce te complaci, în ce stare emoțională te complaci și este imposibil să nu vezi că trebuie să treci la acțiune și să ieși de acolo. Pentru alții dintre voi, această situație poate să ne vorbească despre o situație dureroasă din punct de vedere emoțional, în urma unei acțiuni a unei persoane pe care voi ați crezut-o plecată din viața voastră. Așa mi iese mesajul. Dacă tu încă ești afectată de emoțiile astea, de tristețe, pentru că persoana asta într-un mod egoist te-a părăsit sau, nu știu, și-a văzut interesul și te-a părăsit, în luna septembrie vei cădea din nou în borcanul cu melancolie. Însă, cavalerul de bâte ca energie, nu ca persoană, ca energie, te impulsează sau te impulsionează, nu știu cum se spune corect, îți dă un șut în fund să ieși de acolo, Domne, și să nu mai stai să plângi, da? Să nu mai stai tristă. Pentru că în tristețe nu se găsește niciun fel de satisfacție, nu se regăsește niciun fel de împlinire emoțională. Foarte interesant aici la voi. Hai să vedem în mintea ta. As de spade. Asul de spade este asul dreptății, corectitudinii, și ne vorbesc despre un nou început. Însă, când îl avem pe parte conștientă, asul de spade este adevărul meu, dreptatea mea,
Um, eu vreau să se schimbe lucrurile, văd cu claritate, vreau să o iau de la început, vreau să ies de aici, da? Este pozitiv. Însă, e vorba despre adevărul meu. Dacă în sufletul tău există tristețe și ai făcut un obicei în a fi trist, și asta poate fi adevărul tău și poți să nu accepti un șut în fund din partea altuia, de exemplu, care vrea să te scoate de acolo. Sau nu accepti impulsul vieții care vrea să te scoate de acolo, să te tragă de păr, să te scoate de acolo din depresie. Wow. Hai să vedem cu ce vine asul ăla de spade. Îmi pare rău dacă se aude gălăgie, dar am profitat să las geamul deschis. Da, e un autobuz pe aici, acum pleacă. Pentru că e mai răcoare la noi. Noi am avut o caniculă de ne-a omorât și acum, bine, încă suntem vii, dar avem rege de cupe, foarte interesant. Și regina de cupe. Acum, pentru unii dintre voi aveți adevărul vostru sau, nu știu, claritatea mentală în ceea ce privește persoana asta. Dacă este vorba despre, atenție, unii dintre voi poate sunteți în depresie din cauza că ați pierdut persoana iubită, poate fi și asta, da? Și nu mai sunteți în stare să, nu că nu mai sunteți în stare, nu vă mai simțiți cu energie să o luați cumva, vine să spun, de la zero din punct de vedere emoțional, cu altcineva mă refer. Da, poate ați pierdut prin moarte, prin deces mă refer, persoana iubită. Unii dintre voi poate sunteți văduvi și de-aia vorbim aici despre faptul că tu cunoști, adevărul tău este că tu și persoana cealaltă erați suflete pereche, pentru că avem regele și regina de cupe. Când apar partenerii suitei respective, sunt ca și cum suflete pereche, da? Tu îți găsise partenerul ideal, era pentru tine, adevărul este adevăr, da? Sau adevărul este ăsta. Era persoana potrivită pentru mine, era persoana pe care o iubeam, ea mă iubea pe mine și așa mai departe. Și aici e vorba despre de ce a trebuit să fiu eu cea care sufer, de ce a trebuit să fiu eu cea părăsită sau de ce a trebuit să, da? Deci, atâtea de-ceuri, atâtea obiceiuri de a zice tot timpul de ce și a nu accepta că asta este, ce a fost, nu putem să aducem un mort înapoi. Dacă am fi putut, ar fi fost minunat. Însă, sau persoana care te-a părăsit și pe care pentru tine a fost sufletul tău pereche, da? Nu putem, aici e vorba despre, trebuie să accepti odată la nivel mental că acest adevăr, această persoană, da, poate a fost într-adevăr sufletul tău pereche, însă un suflet pereche nu înseamnă că veți trăi fericiți până la adânci bătrâneți. Nu, fiecare dintre noi, când întâlnim un suflet cu care rezonăm, este clar că de acolo trebuie să extragem niște lecții. Poate că aici a trebuit să vă întâlniți ca să vă maturizați emoțional unul lângă celălalt. Poate modul în care ai ieșit din viața ta a fost extrem de dureros. Orică te-a părăsit, orică a murit, îmi pare rău dacă s-a întâmplat asta, însă trebuie acceptat toată pentru totdeauna că rolul probabil acestei persoane a fost să te ajute să te maturizezi emoțional, să nu fii dependent de dacă mor și eu, pentru că aici este acea senzație de sunt în doliu, sunt mort pe dinăuntru, da? Așa că, dragii mei, indiferent care este adevărul tău în ceea ce privește această persoană, tu trebuie să accepti că persoana asta nu mai există în viața ta și punct. Nu ai de ales. Dacă ai nevoie să te duci la terapie, du-te la terapie. Fă ceva să ieși de acolo. Nu poți să continui să stai așa. Pentru alții dintre voi care nu este vorba aici despre faptul că a murit sau v-a părăsit, poate sunteți în relație cu persoana respectivă deocamdată. Situația este una tristă în viața voastră în luna septembrie din cauza faptului că probabil v-ați
complăcut îmi vine să spun, într-o zonă de confort, de plictiseală. A intrat plictiseala în relația voastră, nu mai e niciun fel de acțiune, niciunul dintre voi nu mai aveți chef să faceți nimic și aici vedem cum relația se resimte, vedem cum există tristețe și insatisfacție din punct de vedere emoțional între voi doi. Poate amândoi simțiți același lucru și aici e vorba despre ok. Ce facem? Pentru că vedem, tu vezi cel puțin, aceasta e talaria ta, da? Tu vezi că e vorba despre, vezi adevărul, da? Vezi realitatea și mai știi că persoana asta este persoana potrivită pentru tine. De ce stați pe loc și nu acționați? De ce nu luați atitudine? Pentru că nu-ți servește cu nimic la nivel cognitiv să zici da, eu știu, suntem plictisiți, relația a ajuns într-un, suntem prieteni, mai mult decât iubiți sau soț și soție, suntem, și cu ce serve, la ce, da, cu ce te încălzește să știi teoria dacă nu treci la acțiune, dacă nu treceți la acțiune, că aici vorba despre două persoane, da? E momentul de acțiune, și întotdeauna ne vorbesc despre noi începuturi, despre acțiuni. Hai să stăm de vorbă. Spadele înseamnă conversații. Spadele înseamnă, hai domne să ne punem aici cu adevărul pe masă, ok, uite, ne-am plictisit unul de altul, dar hai să vedem ce putem să facem. Hai să vedem cum aducem din nou aventura în viața noastră și, da? Nu e vorba doar să faci tu lucrul ăsta, aici e vorba despre amândoi. În subconștient, 8 de monede, eforturile, vezi ce-ți place ție? Eficiență. Eficiență și eforturi. Hai să vedem. 9 de monede, după 8 de monede, 9 de monede și 2 de bâte. Dragii mei, tu știi foarte bine că nimic sau nu se ajunge nicăieri, pentru că aici sunt doi orizonturi cu doiul de bâte, nu se ajunge nicăieri dacă nu depunem eforturi. Nu se ajunge nicăieri dacă nu punem preț sau nu valorăm ceea ce avem. În momentul în care fiecare dintre voi doi se va simți valorat în această relație și intențiile vor fi în a repara, în a vorbi, în a comunica, pentru a rezolva, că de-aia este asul de spade aici, eu cred că lucrurile, bineînțeles că se rezolvă. Toți trecem, dragii mei, prin perioade în care ne plictisim în relație, toți trecem prin rutină, toți trecem prin multe, prin comoditate, nu vrem să facem nimic, las să facă ălălaltul. Toți trecem prin asta, să știți că nu se salvează nimeni. Cine zice că, vai Doamne, relația lui merge așa ca pe roate și sunt fericiți de 20 de ani, lăsați. Mai departe, în trecut, ce vedem? Luna, foarte interesant. Luna vine cu secrete, vine cu un trecut destul de, hai să spunem, cețos, dacă vrei, confuzie. Cavaler de cupe, poate că în trecut s-a încercat să se facă ceva, dar am impresia că s-au făcut lucruri superficiale. 9 de spade. Am impresia că nu... Pentru unii dintre voi poate că a existat aici... Hai să o luăm așa, dacă am... Cana, nu știu ce se aude aici, că zrângăne. Hai să o luăm cu prima variantă, cei care ați pierdut partenerul de viață. La nivel subconștient, voi știți foarte bine că viața nu se termină aici. Chiar dacă nu acceptați, nici din punct de vedere mental, nici din punct de vedere emoțional. Inconștient înăuntrul vostru, voi știți că trebuie să faceți eforturi imediat, pentru că văd că sună la ușă. Da, trebuie să fac aici, să ies, să intru, să mă ridic ca să pot să răspund la ușă. Îmi cer scuze, dragii mei. Ok, ce spuneam despre cei care ați pierdut persoana iubită, știți foarte bine că viața nu se termină aici, însă trebuie să începeți să depuneți anumite eforturi și să valorați un pic mai mult viața. Da. Știu că
mai ales dacă sunteți în depresie. Știu că aceste cuvinte nu vă fac bine, însă e vorba despre a recurge la ajutor. Mai ales dacă sunteți tineri încă. Și când spun tineri, dragii mei, spun persoane până în 75 de ani. După 75 de ani să zicem că e vorba despre sentimentul ăla de ok, nu mai mi-arde să-mi refac viața, logic, însă dacă am 60, de ce nu? Da. Pentru voi aici, ultima perioadă din viața voastră sau de când ați pierdut această persoană, voi v-ați pierdut inclusiv pe voi. Ați trăit într-o nebuloasă, îmi vine să spun, da? Nu știu, totul era așa, toate zilele treceau pe lângă voi, fără nicio noimă, fără niciun sens. Aici vedem cum ai fost foarte, foarte... Cum pentru tine a fost un coșmar de când nu mai există persoana asta în viața ta. Însă, din punct de vedere emoțional, te alimentai și realimentai, da? Și mental și emoțional te alimentai cu aceleași amintiri, cu multe deceuri. Și de aia vorbim aici că ești în depresie. Îmi pare rău, dragii mei, dar trebuie să acceptați ideea că aveți nevoie de ajutor. Eu știu că Fecioara, prin eficiența pe care o are din naștere înăuntrul ei, ca energie, Fecioara nu acceptă că trebuie să ceară ajutorul. Ea crede că poate, însă sunt momente când nu putem și avem nevoie de altcineva care să ne susțină și să ne ajute să ieșim de acolo. Pentru cealaltă variantă în care ai fost părăsit, știi foarte bine că trebuie să accepti că la voi probabil că aș spune că e aceeași variantă, da? Indiferent ce s-a întâmplat, că această persoană, nu știu, te-a mințit, dacă vrei. Pentru că luna poate să vină cu secrete și cu alte chestii, da? Nu ți-a spus, nu a fost sincer în totalitate. Aici ne arată cât de mult ți-ai rosunghiile, să zicem, și cât de mult te-ai părpălit și n-ai dormit. Și ți-ai bătut capul doar cu deceuri. Și aici vorbim despre acel sentiment de victimă. Eu sper să nu fie vorba despre persoanele despre care am zis mai devreme, că te-ai obișnuit cu plânsul, să te plângi și să ți se facă anumite lucruri. Acum, pentru cei care nu aveți legătură cu pierderea unei persoane și sunteți încă în această relație, sau poate nu e vorba despre relație, poate e vorba despre bani, habar n-am, voi luați mesajele, dragii mei, și vedeți unde vi se potrivesc. Faptul că treceți printr-o perioadă sau în luna septembrie veți trece printr-o perioadă care vă va aduce tristețe, nu știu, da, nu e ok situația. Voi va trebui să învățați să acționați după cum am spus, să învățați să vedeți ce puteți să faceți să rezolvați, depunând eforturile necesare în care să pui preț atât pe tine, să fii mândru, să zici da, ok, dacă până acum a fost ok relația noastră și acum nu mai este ok, am pus eu preț pe mine sau acum de când nu mă simt bine, pentru că eu sunt victimă, mă simt victimă cel puțin, da. Am pus preț pe mine, poate e cazul să încep să fac eforturi să dau 2 bani pe mine sau mai mult, da. Și să încep să mă reorientez în ceea ce mă privește întâi. Fiecare dintre noi trebuie să ne facem acea muncă personală, da? Între voi, în trecut, sau în viața voastră în trecut, ce vedem este că poate
a existat multă incertitudine. Nu știu dacă neapărat secrete sau minciuni sau alte chestii de genul ăsta sau interese, poate fi luna. Luna și ea, la fel ca și diavolul, poate veni cu orice soi de energie neclară, ca să o numim așa. Da. Nu vedeai cu claritate ce se întâmpla, aveai griji sau te îngrijorai sau te preocupai, nu vedeai intenții clare de la persoana asta, nu vedeai oferte clare, da? Sau nu vedeai claritate. Și poate faptul că nu vedeai cu claritate și nu vedeai decât aici tragedie, da? Decât, pentru că aici facem din țânțar armăsar, dragii mei, și când vorbim despre lună, când nu vedem cu claritate din ce în ce mai mare ni se pare, sau mai negru ni se pare dracu, cum ar veni, da? Așa că, dacă tu ai stat mult timp într-o energie de genul ăsta, nu mă miră că în luna septembrie să se întâmple o situație care să ne arate un colaps emoțional într-un fel sau altul. Cu toate că, dacă am deschide mintea, gura și am vorbi, s-ar clarifica toate lucrurile. În viitor, 3 de spade, wow! Viitorul, adică următoarele 3 luni de zile. Hai să vedem cu ce vine. Rege de spade și 8 de spade, dragii mei. Aici aș spune că nu se anunță o perioadă strălucită pentru cei care nu vor să iasă din impas. Nu o să fie, pentru cei care veți depune eforturi aici, probabil că este vorba despre faptul că nu veți cicatriza rănile, încă veți continua 3 luni de zile să vă recuperați încet, încet. Pentru că nu e ușor să accepti o pierdere, nu e ușor să accepti o depresie sau că sunt în depresie. Nu e ușor să accept că nu mai văd nimic bun. Nu e ușor. Însă, dacă faci eforturi, încet, încet vei ieși de acolo, da? Pentru cei care nu faceți eforturi, care nu acceptați că aveți nevoie de ajutor, pentru că e nevoie de ajutor specializat în momentul în care se trece printr-un colaps emoțional atât de mare, aici vorbim despre faptul că în următoarele 3 luni de zile probabil că vei continua să suferi într-un soi de cerc vicios, dar îmi vine să spun într-un mod conștient. Mie nu-mi vine să spun aici, pentru că practic ceea ce voi spune este ceea ce simt că reprezintă aceste 3 cărți în combinație. Discern foarte bine că ceea ce aleg și ceea ce vreau este să sufăr, pentru că cercul vicios al suferinței mă face într-un fel sau altul, nu știu, nu să mă simt bine, ci într-un fel sau altul să mă simt în zona de confort. Nu vreau să cred lucrul ăsta. Îmi doresc să cred că atunci când continuă suferința, trebuie să vină. De ce? Pentru că spade, conștientizez, da? Trebuie să conștientizez că trebuie să vină trezirea și să zic când o să mă satur de suferință. Când o să fiu pragmatic și o să zic nu mai vreau, pentru că în 8-ul de spade se află liberul arbitru. Când? Poate în următoarele 3 luni de zile, dacă
vei ajunge să te saturi de atâta durere, poate că vei lua o decizie într-un fel sau altul să ieși, da? Să alegi să ieși de acolo. Nu mai este, vezi tu, regele de spade este judecătorul suprem, dar este judecătorul corect. În momentul în care judecăm, noi ne judecăm sau judecăm situația. De ce, de ce, de ce? Toate de ce-urile care vrei tu să le întrebi. În momentul în care discernem, Doamne, nu știu de ce s-a întâmplat, ok? Dă-ți un răspuns. Fii corect față de tine. Nu știu și nici nu mai contează de ce s-a întâmplat, cum s-au întâmplat lucrurile. Important este că eu vreau să pot accepta ce s-a întâmplat ca să pot să ies de acolo. Și când nu o poți face singur, insist, du-te și fă terapie. Nu căuta alternative tipul a fost karmă, mă duc să fac constelații, mă duc să fac hipnoză. Nu, trezește-te odată. Nu e despre asta, pentru că intri în același cerc vicios. Când în momentul în care dăm vina, da? Acuzăm judecătorul, dăm vina pe așa a fost să fie, nu știu, zic și o tâmpenie, a fost karmă sau relație karmică sau, dragii mei, suntem în Pampers, nici măcar nu știm mulți dintre noi ce ne vrea să zică cuvântul ăla karmă, dar ne legăm și ne agățăm de tot felul de tâmpenii în loc să ne trezim la realitate și să fim eficienți și să zicem, vreau să ies de acolo. Nu mai dau vina pe destin, nu mai dau vina pe karmă, nu mai dau vina pe mă duc să fac constelații, nu mai dau vina pe mă duc la terapie, dar nu vorbesc tot, nu scot tot din mine, da, ca să mă eliberez odată și să mă vindec. Nu, mă duc așa la terapie și spun ce vreau eu. Și normal, n-am cum să mă fac bine, n-am cum să avansez în terapia aia, da. Acum, na, puteți să mă criticați, să mă jurați, să faceți ce vreți. Ok, provocarea. 3 de cupe. Vezi, provocarea vine pe parte de socializare. Dacă tu ești încuiat în casă, stai și plângi cu nasul în pernă, ești în depresie și nu accepti ajutorul, aici ți se cere, sau mă rog, provocarea este viață socială. Recuperează-ți prietenii, contactează-i din nou, ieși în oraș, du-te, nu zice nimeni să te duci la discotecă, du-te la o cafea cu fetele, du-te la o bere cu băieții, habar n-am ce înseamnă viața socială pentru voi. Ieși de acolo din cercul vicios, centrează-te pe lucruri frumoase, pe optimism, să începi să fii, nu știu, să crezi că poți să ieși și să începi din nou să trăiești, pentru că aici ești mort, practic, cu 5 de cupe. Ia uite, lumea, spânzuratul și asul de monede, wow, wow, wow. Dragii mei, sunteți provocați să începeți din nou viața socială, însă, ca să începi din nou viața socială, tu ai nevoie să ajungi la o concluzie. Ca să poți să pornești un alt capitol, ai nevoie să dai drumul, ai nevoie să închizi capitolul ăsta, ai nevoie să te descotorosești în totalitate de el, dar e vorba despre a învăța o lecție. Când vedem cartea Lumea, e vorba de închiderea unui ciclu, este ultimul arcan major, da? E vorba despre, ok, am ajuns la, nu la final, ci am ajuns la înțelepciune într-un fel sau altul. Am învățat lecția, pentru că dacă nu învăț lecția, o voi repeta. Ce ai învățat?
Gândește-te bine. Ia-ți timp la dispoziție, rumegă, dă situația asta urâtă pe toate părțile, situația asta pe care vedem că o ții de mult langa, deci noi de acum, dragii mei, vreau să rămânem clari. Unii dintre voi probabil că avem numărul 18 și numărul 9, adică 9 ori 2, 18 sau 18 pentru cei sensibili și mai critici, așa din fire. Un an jumate aveți de când stați în depresie, un an jumate aveți de când stați în această stare de plâns. Dă-te peste cap și vezi cum faci să închei acest proces, încheie acest capitol, învață ceva din asta. Pentru cei care v-ați pierdut partenerul, ce trebuie să învățați este că atât a fost să fie, dragii mei. Nu e, da? Chiar dacă partenerul a plecat de pe acest pământ într-un mod tragic, eu nu sunt nimeni ca să pot să explic lucrurile astea, nu sunt nimeni ca să pot să te fac pe tine să înțelegi că indiferent prin ce circunstanță a plecat această persoană din viața ta, nu are sens ca tu să mori. Caută alinare, dar caută alinare cu adevărat, caută alinare pentru a te vindeca, nu pentru a rămâne în acest cerc de depresie. Învață să accepti că asta este. Dacă așa a fost să fie, așa a fost să fie. Tu trebuie să începi o altă viață. Nu pot să spun altceva. Îmi pare rău. Știu că poate nu vă place ce auziți, însă nu ai nicio șansă să ieși de acolo dacă tu nu depui efort. N-ai nicio șansă. Și nu are niciun rost, pentru că tu știi foarte bine, ești conștient că nu are niciun rost să mai rămâi acolo, în acea depresie sau suferință. Poate ți-e comod pe o parte, însă nu cred că e satisfăcător pentru tine, indiferent ce ai spune. No. Surpriza, 6 de bâte. Uși, na. Hai să vedem ce cu 6 lăsat de bâte. Wow! 7 de spade, 7 de cupe, dragii mei. Surpriza poate fi, unii dintre voi vă puteți umple așa de energie și să ziceți, da, trec la acțiune. Ies de aici, mă duc, caut. Eu sunt puternic, eu sunt luptător, eu o să pot să ies de acolo. Mare grijă, pentru că aici vă păcăliți, vă îmbătați cu apă rece, dragii mei. 7 de spade, 7 de cupe ne arată faptul că, indiferent cât de puternic te crezi tu, indiferent cât de voinic și de energic te simți ca să poți să ieși de aici și să depășești situația, depresia este atât de bine instalată și de profund instalată încât nu vei reuși. Nu te mai minți, nu te mai... Nu-ți mai face iluzii că tu ești bine, nu-ți mai face iluzii că tu vei putea trece singur, nu-ți mai face iluzii că tu vei putea. Nu. Eu aș spune aici că pentru toți cei care vă regăsiți în această stare emoțională extremă, despre care am vorbit până acum, aveți nevoie de ajutor profesional. Nu puteți să mai stați acolo. Doar vă gâdilați orgoliul singuri că voi puteți. Dar nu e nimic real. Totul este în imaginația voastră. Voi vă imaginați că sunteți bine, că, nu știu, Doamne, dacă am, nu știu, dacă sunt în stare să mă duc la job sau sunt în stare să-mi fac bine treaba la job și așa mai departe, asta înseamnă că sunt bine. Nu, pentru că nu are nicio legătură eficiența fizică sau profesională cu
eficiența emoțională, n-are nicio legătură. Și cine nu face diferența între fizic și emoțional are o mare problemă din nou. Da? Așadar, nu vă mai mințiți. Mergeți și căutați ajutor profesional. Concluzia. Regina de cupe se repetă aici. Regina de cupe ne vorbește despre maturizare emoțională. Ai nevoie să te maturizezi emoțional. Toată această poveste, să zicem așa, sau ceea ce am văzut până acum aici cu tristețea asta și cu depresia sau cu ce s-a întâmplat are legătură cu maturizarea ta emoțională. Deci tot ceea ce s-a întâmplat avea scopul să te facă să te maturizezi emoțional. E foarte complicat să acceptăm că noi nu suntem maturi emoțional. Mai ales pentru că noi credem că dacă avem o vârstă, eu am 47 de ani de exemplu, bineînțeles că și mie, dacă acum 5 ani de zile mi-ar fi spus cineva, sau inclusiv acum 3 ani, dacă mi-ar fi spus cineva, ești o imatură emoțional, eu i-aș fi dat cu ceva în cap, probabil, da? Așa că eram mai impulsivă eu. Nu putem să acceptăm că nu suntem maturi emoțional. Ce înseamnă că nu suntem maturi emoțional? În momentul în care, pentru mine, persoana de lângă mine este persoana lângă care eu nu pot, persoana care dacă n-ar fi lângă mine, eu nu aș fi complet, nu ești matur emoțional. În momentul în care știi să trăiești singur, indiferent că ești într-un parteneriat sau nu, atunci ești matur emoțional. Da? Când există dependență sau atașament emoțional atât de profund și toxic, pentru că practic e toxic, nu ești matur emoțional. Cavaler de spade și as de bâte. Aici, ca și cum ți se spune, luptă să te revitalizezi, luptă să devii sau luptă să te maturizezi. Dar luptă cu foc, luptă cu chef, luptă că lupți pentru tine. Luptă să te faci bine din punct de vedere emoțional, luptă să te maturizezi, luptă să te detașezi de problemă. Nu știu dacă e corect detașare de problemă. Luptă să accepti la nivel emoțional ce s-a întâmplat. Dă-ți o nouă șansă, luptă că o faci pentru tine, dă-ți o nouă șansă la viață. Există încă șansa sau posibilitatea, oportunitatea, dacă vrei, să poți să găsești o altă persoană în care să te iubească. Însă, dacă privim de pe poziție de nu mai îmi trebuie nimeni, atunci nu avem ce să facem. Că aici nu e vorba de faptul că eu nu mă înțeleg cu voi. Aici e vorba că eu nu vreau să iau personal, da? Nu, e vorba despre faptul că am nevoie, Doamne, de ajutor profesional. Punct. Nu mai pot să spun altceva. Pentru că nu este normal ca o persoană care se consideră o persoană matură să spună că ea e bine, Doamne. Eu sunt bine, Doamne, lăsați-mă în pace, da? Uite câta păcăleala și minciuna îți spui singur. Na, poți să ți-o spui încă 10 ani de acum înainte, treaba ta. Nu mai am altceva. Wow, dragii mei, la mulți ani. Eu vă iubesc. Îmi pare rău să văd această situație. Nu are cum să fie pentru toată lumea. Nu mai am altceva pentru voi. Dacă vreți să fiți, nu știu, să aruncați cu pietre în mine, puteți să o faceți. Nu am nimic împotrivă. Da, să știți că blochez persoanele care sunt nesimțite, așa că, na, asta e. Nu, mie nu-mi plac persoanele care vin să vorbească mult prost și fără rost, fără să discearnă. Așa că, această etalare, dacă este pentru tine, îmi pare rău, dacă nu este pentru tine, abține-te de la comentarii, da? Vă pup, vă iubesc, indiferent că sunt rea. Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ceau!